Venit la Hot Cafe Conadina, unde savurăm o cafea virtuală și discutăm despre actualitate, povești inspiratoare și oameni interesanți. Astăzi avem o ediție specială sponsorizată de surprize la domiciliu Castellon, care aduce bucurie și surprizele direct acasă la tine. Alături de noi este Alin Petrică, un jurnalist dedicat și voce familiară de la Digi24, care ne va povesti despre viața sa în media, provocările din jurnalismul de teren și subiectele care merită să fie pe agenda fiecăruia dintre noi. Pregătiți-vă cafeaua și fiți gata pentru o discuție captivantă. Ne aflăm la o terasă aici lângă mare și va fi ceva zgomot pentru că se lucrează, se pregătesc pentru weekend. Ce te-a inspirat să stabilești să lucrezi ca jurnalist în Spania? A fost o decizie dificilă? Dificilă nu, dar norocoasă sau cu ajutorul lui Dumnezeu cu siguranță, pentru că este un lucru pe care îl fac de foarte mulți ani, adică am început să fiu jurnalist de la 18 ani și venirea aici, care chiar dacă nu are legătură cu jurnalismul, a fost ajutată de Dumnezeu să am jobul ăsta și aici, adică să continu ce am făcut în România, aici, în Spania. Prin relațiile, prin prieteniile pe care le-am avut, prin experiența pe care am avut-o în România, când au aflat colegii mei că m-am mutat definitiv în Spania, adică acum 6 ani, pentru ei a fost o oportunitate de a avea un om aici care să transmită informațiile de aici, iar pentru mine, bineînțeles, a fost o oportunitate de a face ce știu, ce îmi place și ce vreau să fac, ce cred eu că este potrivit pentru mine să fac. Adică să scriu, să transmit, să aflu informații, să cunosc oameni foarte mulți, foarte frumoși, mare parte dintre ei, și să le spun poveștile, să dau informații complicate la televizor de multe ori, cum sunt cele cu inundațiile care au fost în regiunea Valenciei. Au mai fost știri complicate și complexe pe care le-am făcut cu profesionalism, cred. Adică am vrut să fac și am făcut ceea ce trebuia să fac. Chiar dacă în meseria mea văd și aflu lucruri care câteodată mă afectează, dar trebuie să le facem pentru că fiecare cu meseria lui. Așa este. Dar ai ieșit și în afară, nu? Sigur, sigur. Am fost, fiind într-o zonă unde pot să circul foarte ușor și conexiunile cu avioanele sunt foarte bune și cu mașina, pentru că sunt autostrăzi care te duc în Franța foarte ușor. Am fost la Londra de mai multe ori, am fost la Paris de 2 ori, am fost în Spania, în multe locuri unde am transmis, pentru că au fost evenimente internaționale în care a fost implicată România. Au fost evenimente europene, cum a fost reuniunea liderilor de șef și de guvern de la Cordoba, din Granada. Am fost la Madrid, unde a fost reuniunea NATO. Au fost o mulțime de evenimente în Spania și eu, fiind aici, în mod evident, a trebuit să le acopăr și m-am dus cu bucurie și cu mașina. Mi-am găsit cazare și am stat acolo cât a fost nevoie, iar cele externe, cred că a fost tot mâna lui Dumnezeu aici, că de obicei se trimit din redacție, numai că sunt tot felul de conjuncturi. Au oameni care sunt în alte evenimente implicații, este vorba și de costuri pentru ei, că să trimiți din România este diferit cu să trimiți de aici. De aici un avion până în Londra, era de pe aeroportul de la noi, din Castellon, erau și 15 euro, 20 de euro bilet. În România să pleci de pe o zi pe alta la Londra, atunci mai ales când erau evenimentele care erau cu regina, cu încoronarea regelui Charles al III-lea, erau biletele foarte scumpe, aproape 1000 de euro. Și atunci și pentru ei e bine, angajatorii mei, și pentru mine este bine, pentru că pot să fac evenimente mari și să mă simt bine făcându-le. Sunt într-adevăr multe lucruri de transmis aici și sunt convins că vor mai fi. Unele bune și unele rele. Ca și în viața de zi cu zi, așa este.
Cum ai descrie experiența ta până acum în Spania? Ce te-a surprins cel mai mult despre această țară? Suntem noi spaniolii și noi și ei spaniolii și noi românii suntem, pare câteodată că suntem același neam. Niște veri care au pornit din același loc, doar că soarta ne-a pus în condiții diferite și ei sunt mai bogați într-un fel. Știu că sună un pic radical, dar ăsta e adevărul. Dacă compar România cu Spania din toate punctele de vedere, și la PIB, și la economie, la investiții, la calitatea vieții, la speranța de viață, tot, ei sunt peste noi. Dar spaniolii pentru mine sunt fix ca românii, cu bune și rele, sunt prietenoși. Foarte prietenoși. Sunt foarte prietenoși și sunt deschiși. Gândiți-vă că noi am venit aici în perioada 2007-2012 până în 2018, cam așa. Am venit cu zecile de mii în fiecare an, cu sute de mii. Și ei ne-au primit. Bine, au fost incidente, nici noi n-am fost foarte cuminți la început, dar până la urmă suntem aici și suntem acceptați. Ei sunt un popor extraordinar de tolerant. Se vede nu numai în relația cu noi, se vede în relația cu toate naționalitățile. Sunt orașe în Spania care au 30% străini, între care ne numărăm și noi. Este un lucru cert. Și asta nu ține numai de economie, ține de firea lor de spanioli. Asta m-a uimit. M-a uimit faptul că aici te poți integra ușor cu stilul de viață. Adică te obișnuiești rapid cu cum sunt lucrurile. Ca să înțelegi exact ce vreau să zic, eu mereu fac comparația cu țările din Nord. În țările din Nord totul este perfect. Totul este aranjat, plouă mult, dar asta e altă discuție. Totul este aranjat, totul este perfect, fiecare știe locul, fiecare autoritatea vine și rezolvă. Dacă tu încarci regulile, iei amendă, dar mai bine să nu le încarci. Totul este matematic perfect. E bine, aici apropierea noastră ca fire de ei ne face să ne integrăm foarte ușor. Deci eu chiar mă simt ca acasă aici. Au o amabilitate și o chestie super aparte ei de a face să te simți de lor. Au. Cu toate că, la fel cum suntem și noi, fiecare națiune nu este unitară, nu este caracteristicile, nu putem să le punem pe foaie caracteristicile poporului român sau poporului spaniol și să zicem spaniolii sunt buni, sunt primitori, sunt și de români iubitori. Sunt oameni și oameni. Cazuri și cazuri, așa Întotdeauna este așa. Întotdeauna este așa. Totuși, să mergi să te invite un spaniol la un grătar este la fel cum să te invite în România un român la un grătar. Este fix aceeași senzație. Mă rog, aici se face mai mult paella când te invită spaniolul, dar senzația este fix aceeași. Se pune muzică, fiecare se fac grupuri, se vorbește, se bea bere și vin. Au un vin foarte bun. Sangria. Și sangria, și vin, și multe lucruri care ne apropie de felul de viață. Când e vorba despre muncă, fiecare iarăși cum are așezat, fiecare muncește mai mult sau mai puțin. Românii muncesc mult aici. Românii muncesc mult. Eu cred că românii suntem atât de bine integrați aici și pentru că suntem harnici și pricepuți. Pricepuți și prin nevoie, că am învățat foarte mult aici, venind, și prin experiența pe care am avut-o de acasă. Așa este. Ai descoperit ceva special în cultura spaniolă care îți influențează felul în care abordezi munca de reporter? Cred că pentru mine cel mai important și cel mai uimitor este dezvoltarea presei din Spania. Pentru mine a fost și pentru colegii mei din România când le povestesc ce se întâmplă aici, faptul că în Castellón, un oraș de 200.000 de locuitori, sunt 5 ziare mari, locale, care tipăresc. În România nu se mai tipărește cred că de 13 ani, pentru că costă foarte mult. Toată presa s-a transformat în online. Mai sunt publicații care au tiraj, cum se zice, adică se scoate presă tipărită, însă sunt foarte puțini și fac asta
prin obligație de contract cu statul. Au contract cu statul să apară când face publicitate la un program al statului. Trebuie, statul cere printre lucruri să fie și o formă fizică, nu numai online. Dar presa în România este numai în online, mă refer la ziare. Aici, ca și în Anglia, a rămas ideea asta de jurnalism adevărat. Sunt 5 publicații, cum spuneam, în Castellon, care scot ziare, fiecare de câte 80-90 de pagini. Wow. Am stat și am calculat. Dacă ai fi, nu știu cum să zic, atât de pasionat încât să stai să citești toate informațiile de acolo, ți-a luat toată ziua. De aceea bănuiesc că strategia este că fiecare se duce la sport, se duce la politică, se duce la actualitate, se duce la infracțiuni, nu știu ce secțiuni sunt în ziar, și fiecare citește ce îl interesează, la editoriale, la păreri. Dar asta pentru mine este uimitor. Este uimitor pentru că înseamnă că societatea funcționează atât de mult, atât de bine, încât își permite să plătească firmele, mă refer, acești bani de a tipări. Să tipărești un ziar ca asta costă sute de mii de euro în fiecare zi. Nu mă refer numai la oamenii care lucrează, mă refer la toate chestiunile tehnice, la transport, la hârtie, la tiparniță, la tot. Și totuși aici oamenii oamenii de rând consumă presă scrisă în format fizic. La fiecare terasă, cum e cea în care ne aflăm noi acum, în fiecare dimineață vine un om care distribuie și lasă aici un teanc de ziar, să aibă oamenii să citească. Și nu numai aici, și în case, și așa. Sunt abonați mulți. Și asta înseamnă un gest de sănătate democratică, un gest de maturitate diplomatică, chiar dacă spaniolii au avut o etapă mare în istoria lor în care democrația a dispărut, dar uite că și-au revenit foarte bine. Așa este. Ai întâlnit situații specifice sau povești ale românilor din Spania care ți-au rămas în minte? Sigur, e vorba și despre meseria mea și prin asta am ocazia și norocul să cunosc foarte mulți oameni care ies peste medie. Dacă vă închipuiți un gazon foarte bine tuns, mai iese câte o păpădie, câte o floare. Ei bine, florile astea eu am avut ocazia să le cunosc îndeaproape. Sunt oameni în toate domeniile care au dovedit că prin perseverență pot să crească individual în primul rând, pentru că este un efort personal al lor și al familiilor lor, dar și ca reprezentare pentru comunitate, pentru că vrând nevrând au un nume românesc. Vișan, Nicolae, sunt nume care noi când le auzim ne simțim mândri. Și nu este vorba că spaniolii ar remarca că sunt români sau nu. Este vorba că noi ne creștem ca români, ca o comunitate, ne creștem stima de sine. Și am cunoscut, o domnișoară, Emilia Vișan o cheamă, campioană la un sport din acesta de boxing, și reprezintă Spania pentru că e cetățean spaniol. Se aude imnul Spaniei, dar ea vorbește foarte bine românește. Antrenorul ei începe să învețe și el românește și este campioană europeană. Wow. De asemenea, am cunoscut pe Dan, care este olimpic și ia numai medalii de aur la nivel european, internațional? Spaniol, la nivel spaniol. La nivel spaniol participă probabil și la cele europene. Eu când l-am cunoscut mergea la Olimpiada de fizică. El era și la matematică, și la fizică, și la informatică la nivel național. Și multe alte personaje, pianiști, pictori, scriitori. Bineînțeles, scriitorii sunt mai maturi, nu mă refer aici la generația tânără. Dar suntem o mulțime de români aici care, prin efort individual, cum am spus, demonstrăm că suntem o națiune firească. O națiune firească. Despre asta e vorba. Bineînțeles că dacă te uiți la știri, la ei, la spaniol, la televiziunile spaniole, mereu auzi nume românești care sunt implicate și în latura cealaltă. Cea bună.
Așa este. Nu, cea rea, mă refer. Și rea și bună. Și rea și bună. Adică sunt români despre care citești că au furat nu știu ce sau că i-au prins că făceau trafic de tot felul de stupefiante. Suntem exact cum trebuie. Ca să definești națiunea română aici, comunitatea română aici, pare complicat, dar nu este. Definiția comunității române de aici este că suntem exact ca orice națiune. Suntem exact ca acasă. Unii buni, unii răi. Iar eu încerc pe cât posibil să-i scot în față pe cei care sunt buni, pentru că într-un fel îmi dă și mie speranța și cumva mă influențează succesul lor și pare că și eu am o mică frântură din succesul lor, că sunt și eu român cu el. Și te mândrești, nu? Sunt mândru, da. Sigur că sunt mândru. Ce impact crezi că pot avea ce facem noi acum, Podcafe cu Nadina, în comunitatea românească din Spania, Castellón? Eu cred că ar trebui să fie mult mai mult. Adică nu numai ce faci tu, nu numai Podcafe cu Adina. Ar trebui să fie podcast cu încă 15 nume. De ce? Pentru că noi trebuie să ne vedem unii pe alții. Noi trebuie să știm că vecinul nostru sau un personaj despre care mi-a povestit cineva este român și uite ce face, uite ce gândește, uite ce spune, uite ce idee a avut. Și în felul acesta noi ne-am conștientizat, ne vom conștientiza, inclusiv prin podcastul ăsta, ne vom conștientiza pas cu pas câte o fruntură din ceea ce suntem și vom ieși nu din anonimat, că unii ne dorim anonimatul, ieșim din sentimentul de inferioritate. Un mic sentiment de inferioritate pe care îl avem într-un fel firesc. Am vorbit și cu psihologii, am mai și citit. Este vorba despre un sentiment de inferioritate pe care îl avem ca imigranți. Nu poți să vii într-un anumit loc unde nu cunoști limba inițial. Scuze, trebuie să resping un apel. Sigur că da. Sunt căutat. Ești căutat cu munca. Este vorba despre muncă. Acum evenimentele sunt care sunt. Da, cu tot ce s-a întâmplat în Valencia și e ceva normal. Și probabil că după ce filmăm asta mă duc în Valencia pentru că s-a deschis un centru de ajutor de sprijin din partea statului român pentru românii afectați și vreau să văd ce se întâmplă acolo. Oricum am văzut că comunitatea românească, asociațiile de români de aici, din Castellón, din Oropesa, din multe alte orașe sau sate s-au mobilizat și au strâns alimente, le-au dus acolo, au ajutat lumea să strângă, să repartă alimente și tot ce aveau nevoie. Sigur, este un gest absolut firesc și arată că în mod natural suntem făcuți să ne ajutăm unii pe alții. Pentru că ne dăm seama ce tragedie a fost acolo, ne dăm seama cât de mult au detras oamenii de acolo, inclusiv români de noștri, dar nu contează aici. Contează că trebuie ajutați și de către fiecare om în parte. Cu un gest, cu un gând bun și cu o rugăciune. Dacă faci, îi ajuți într-un fel sau altul. Așa este, și Biserica Românească din Castellón la fel au ajutat și au strâns tot ce aveau nevoie pentru Valencia. Cu ocazia asta, eu personal vreau să știe toată comunitatea ce s-a putut face pentru cei din Valencia. Îți mulțumesc și ție pentru timpul acordat, pentru că știu că te vei duce acolo și ți-ai făcut timp să stăm un pic de vorbă la o cafea. Și mai am câteva întrebări și după aceea te las să-ți urmezi treburile. Ce teme sau subiecte consider că ar fi esențiale pentru românii din Spania și care ar fi
care ar merita discutate în podcastul meu? Sunt multe teme pe care românii le au mereu în cap. Ei au venit mulți aici pentru un trai mai bun. De aceea cred că este momentul să se discute foarte mult despre pensii. Cred că este momentul ca oamenii să-și dea exemplu și să ceară sfaturi prin intermediul acestui podcast ce să facă pentru a ieși la pensie într-un mod corect. Sunt atâția oameni care au lucrat aici 20 de ani deja, care se apropie de vârsta pensionării și mulți dintre ei, din păcate, au lucrat la negru, nu au avut actele corect și s-ar putea să se trezească cu foarte puțini ani cotizați. Și în momentul în care o să tragă linie după cei 20 de ani de muncă grea aici, că nu e vorba numai de mare, este vorba și de muncă multă, s-ar putea să se trezească cu o pensie atât de mică, să zică că nu a meritat. E posibil și asta. Pensia. La fel trebuie abordat subiectul întoarcerii acasă. Este un subiect, mai ales în ultimii 5 ani. Mulți s-au întors acasă, mulți au plecat din Spania. E vorba despre 400.000 de oameni în 5 ani care s-au întors acasă sau s-au dus în alte țări unde ar fi câștigat sau chiar câștigă mai bine. De aceea trebuie vorbit despre oportunitățile de întors acasă, despre posibilitățile de întors acasă, despre de ce ne-am întors acasă. De asemenea, cred că ar trebui vorbit și despre o comparație, făcută o comparație, dar reală, între viața în România și viața în Spania. Să vadă fiecare în ce măsură, dacă pune în balanță, este mai bine aici sau acolo. În ce măsură merită să plătesc o chirie aici de 700 de euro când eu încă am casa acasă și sunt meseriaș bun, sunt electrician, câștigă aici 2000 de euro, dar în România electricianul câștigă cam tot 2000 de euro, dar nu plătește chiria. Nu plătește chirie. Și atunci sunt lucruri actuale pe care noi trebuie să le dezbatem și să ne dăm seama care este varianta cea mai bună pentru noi. Bineînțeles, fiecare cu ale lui, fiecare gândește pentru sine. Nu este am văzut un podcast și cu un exemplu al unui om care zice eu mă duc în țară, așa o să fac și eu. Fiecare trebuie să se analizeze pe sine. Și mai sunt teme pe care trebuie să le discutăm. Asta e o părere absolut personală, pentru că este intimă, despre relația cu Dumnezeu. Asta trebuie vorbită. Cea mai importantă. Asta trebuie vorbită, asta trebuie înțeleasă și fiecare să spună experiența lui. În momentul în care face acest lucru, își face lui un bine și face și celor care îl ascultă un bine, pentru că exemplul fiecăruia micuț cât este, poate să ajute un suflet, poate să-l ducă pe calea cea bună sau poate să îl scoată dintr-o cale care nu e bună. Așa este, sunt de acord cu tine că nimic nu se poate realiza și nu se poate face fără Dumnezeu. Toate și mereu cu ajutorul Lui. Sponsorizarea de surprize la domiciliu Castellon. Cum vezi inițiativa? Ce rol îl are pentru comunitatea noastră a românilor de aici? Fiecare român care este aici și care face ceva pe cont propriu este un exemplu pentru mine că se poate. Că putem ieși, cum am zis, de la marginea gazonului perfect, să ridicăm capul, să fim niște fări. Ce faci tu cu surprize la domiciliu și cu alte proiecte pe care le faci, ce fac și alții cu proiectele lor, este un lucru spectaculos, pentru că ne scoate pe noi din generația întâi, care am venit aici special pentru a munci cu orice preț și a pune bani deoparte cu orice preț. Asta înseamnă că suntem integrați, asta înseamnă că avem un respect de sine foarte bun, cred. Înseamnă că dominăm în sensul bun al cuvântului sistemul și că știm cum funcționează astfel încât să facem un ban prin mintea noastră. E vorba de mintea noastră. Toți oamenii care muncim folosim și mintea și corpul. Dar eu am crezut mereu că în momentul în care poți
să faci un lucru pe cont propriu, cu toate dificultățile, cu taxe, cu piedici, cu relația complicată cu Hacienda, cu ANAF-ul în România. Da. În momentul în care poți să faci asta și ți-e bine că faci asta, este un efort care trebuie făcut și este de aplaudat de toată lumea, de toată lumea, inclusiv spaniolii. Cred că știu că ceea ce faci, dacă ți iese bine, este de apreciat și de lăudat. Da, o să continuăm înainte cu surprizele, pentru că bucură foarte mulți români și nu numai, și spanioli și alți oameni care vor să facă o mică bucurie celor dragi. Mai am foarte puține întrebări și te întreb așa: cum vezi colaborarea între media, inițiative precum Podcafe și surprize la domiciliu? Contribuie la o mai bună unitate sau la un sprijin sau ceva special pentru comunitate? Sigur. În primul rând este vorba despre o promovare reciprocă a două produse, că până la urmă vorbim în termen de realizări antreprenoriale. Se promovează una pe alta și vizibilitatea pe care o are surprize la domiciliu prin acest podcast și vizibilitatea pe care podcastul în sine o dă oamenilor din comunitatea noastră contribuie toate la crearea unui tot care suntem noi, comunitatea românească. Și bineînțeles, sprijinul pe care orice inițiativă antreprenorială îl dă unei dezvoltări noi, cum este podcastul, este un lucru care și în definițiile din manuale este esențial pentru dezvoltarea economică, în special a comunității. Pentru că se urcă una pe alta. Întotdeauna orice exprimare, orice parte de presă, cum e acest podcast, că e parte din presă, fără sprijinul afacerilor din comunitate, nu a rezistat. Cum am spus, cum am spus cu ziarele din Castellon. Ca să ții o redacție de 80 de oameni, trebuie să ai foarte multă publicitate. Trebuie să ai foarte multe firme care au încredere că mesajul tău este cel corect. De aia este foarte binevenit și sper să fie și mai multe inițiative antreprenoriale care să sprijine acest podcast. Doamne ajută! Există vreun mesaj pe care ai dori să-l transmiți românilor din diaspora prin intermediul podcastului meu? Sunt mesaje, sunt 1.000.000 de mesaje. Întotdeauna am avut mesajul ăsta încă din țară pentru cei care au plecat. Este să se integreze aici, generația născută aici să se integreze, părinții lor care au făcut efortul și au muncit pe brânci să simtă că tinerii, copiii lor sunt parte din viitorul țării în care stau, adică din Spania, și din viitorul României. Și mi-aș dori ca tinerii români să fie vârfuri în școli și în universități, astfel încât să aibă joburi bune și importante la toate nivelurile, în marile firme, chiar și în administrația locală și de stat, astfel încât atunci când se pune problema de a lua o decizie la nivel de Spania, să zicem. În guvernul Spaniei să zicem că este un copil ai cărui părinți sunt români și este bine integrat, are o funcție. Și la o ședință se vorbește despre o investiție majoră a Spaniei într-o fabrică de mașini și vor să aleagă între Bulgaria, Ungaria, România și altă țară. Ei bine, ce frumos ar fi ca vocea aia, care este colegul lor, să zică: eu cred că cel mai bine ar fi să mergem în România. Argumentat. Pentru că.
Și în momentul ăla, acel tânăr al cărui părinți au lucrat din greu în Spania să-l ducă la facultate și să ajungă unde este, în momentul ăla, tânărul ăla este român adevărat. Chiar dacă vorbește un pic amestecat, Da. chiar dacă el mai mult spaniol este decât român, chiar dacă, dar în momentul în care va face gestul ăsta, este un român adevărat care a contribuit la țara părinților, bunicilor și moșilor lui. Ăsta este mesajul. Dacă ați decis să rămâneți aici, faceți tot posibilul să deveniți cât mai buni. Cât mai buni. Și să vă, acolo, în locurile unde sunteți buni, să știți că atunci când se pune problema de România, dumneavoastră sunteți reprezentantul României acolo. Chiar dacă ceilalți nu știu sau nu le pasă, dar tu când spui România, atunci va fi o mare izbândă pentru neamul nostru. Așa este, să lași în urmă o urmă de bunătate, de profesionalism și că ești român. Acesta a fost Pot Cafe cu Adina. Va mai urma multe altele. Îi mulțumim lui Alin pentru timpul acordat și pentru interviu. Te mai așteptăm și cu altă ocazie. Și vreau să te mai întreb pentru ultima întrebare. Cine crezi că ar fi indicat sau pe cine aș putea invita în viitorul meu podcast? O să-ți dau numai domenii, pentru că nu pot să vorbesc în numele personale al unor oameni, că ar fi ca și cum aș fi acceptat invitația deja și ei poate au alte gânduri, alte planuri, sunt foarte ocupați. Trebuie să mergi pe cele 3 mari domenii. Pe domeniul religios, ți-am spus, sunt foarte mulți lideri spirituali care își pot face timp pentru tine, jumătate de oră, o oră, și să vorbească și să dea sfaturi de care oamenii au nevoie. Pe cauți tinerii care sunt 17, 18, un pic mai mare, ca să poți să ai un dialog aplicat pe unele teme și cu care să vorbești despre cerințele, nevoile și viitorul lor. Și în al treilea rând să încerci pe cât posibil să mergi și pe oamenii obișnuiți. Chiar și o vecină, cred, nu știu ce vecină ai, dar zic, chiar și o vecină care are o poveste de viață și... Spune-mi tu ce vrei, vrei să te întorci acasă, spune-mi tu ce vrei, dacă nu te întorci, îți place aici, spune-ți, a fost greu, este foarte important și cei care văd podcastul și cel care se exprimă să-și spună povestea, să spună, mi-a fost greu la început. Lumea crede că venitul aici este un fel de, am venit de la 200 de euro salariu la 1500 de euro salariu, uite așa m-au luat spaniolii și mi-a atât de bine că nu mai am ce face. Le-a fost greu multora, iar oamenii au nevoie să se știe asta, să se știe că ei au fost luptători. Nu au venit aici, au fugit dintr-un loc și au venit aici și au găsit lapte și mere pe toată strada. Nu, trebuie ca oamenii să știe. Au fost sacrificii mari, au fost ore multe de muncă și multe altele. Îți mulțumesc încă o dată, Alin. Vă mulțumesc și vouă pentru că m-ați ascultat și ne revedem cât de curând. O zi bună!